8, așa. Hai. Cu totul. Nu, fără mâini, numai cu curul, așa. Îl faci pe 8. Hai. Haide. Haide. Cu curul așa, mă. Așa-l faci, hai. Cu curul. Haide, mă, n-auzi? Așa-l faci. Haide, așa, uite, așa. Fă 10 de-al de 8 și ăla ești, ai terminat, pleci acasă. Hai, 8. Nu, mă, dar nu trebuie să scrii. Nu trebuie să scrii, îl faci tu așa, ca și cum mai scrii. Așa? Așa, așa, hai. Așa, așa. Hai. Așa, așa, mă. 1. Numărele, mă, dragul. Hai, mă, numără acolo, Costic. 1. Băi, fă ca lumea, nu... Vezi că îți... Dar nu, mă! Dar nu trebuie să scrii. Fă-l tu! Fă-l! Haide, mă! Te ascultă, fii atent. Lasă-mă. Haide, mă, n-auzi? Te fă? Haide! Adu fonia. Hai! Bagă! Mă, fă ca lumea, mă, până jos, mă. Pune-mă ăsta genoflexiuni. Flotări, flotări. Faci genoflexiuni, hai. 5 flotări. Flotări, Flotări dacă faci hai. 20. Hai, bagă-te acolo. 20 la mine faci? Corecție. Hai, mă, cât durează, mă? 20. Hai, tu numără. Deci, că alea nu le-ai făcut bine. Haide. Hai, repede.